unui videoclip atipic, o combinație de vlog și șezătoare, metaforic vorbind, dar este joi astăzi, mâine este vineri, ziua în care ar trebui să postez și sunt foarte presată de timp, pentru că nu am pregătit nimic pentru săptămâna asta, așa că am spus să filmez această struțocămilă formată dintr-un vlog și șezătoare, dacă îmi permiteți exprimarea, și să vă arăt câteva lucrușoare pe care consider relevante să vi le arăt din această săptămână, să ne facem rutina împreună, altceva nu știu ce să fac și să vă arăt, fete dragi. Sper să mă scuzați că nu am atât de multe lucruri relevante întotdeauna, dar da, numai ce am ajuns de la birou. Am primit astăzi și un colet pe care vreau să vi-l arăt, de la Nala, prietenii noștri de la Nala, și hai să-i dăm drumul la acest, nu știu, videoclip, că altfel nu știu cum să-l numesc. Mi-am prins părul și nici nu știți cât îmi doresc să mă duc să mă arunc în cadă și să mă demachez. Am folosit astăzi, fetelor, și mă dau mai aproape să-mi vedeți tenul în toată splendoarea, am folosit din nou Super Light Daily Wrinkle Defense. Mi se pare că mă uit șpanchiu așa în toate părțile, dar în fine. Și sunt machiată de la 7 dimineața. Uitați-vă la ten, lucește foarte, dar foarte puțin. Vedeți, imperfecțiuni, n-am nicio problemă în a arăta astfel de lucruri, deloc sensibile aici, iar sprâncenele, fetelor, sunt făcute cu Wonderful Brows, vi-l arăt imediat, ăla de la Rimmel. Gata, nu vă mai uripilez așa de aproape. Hai să vă arăt ce voiam să vă arăt de fapt, practic. Asta este minunea de produs, fetelor, Wonderful Brow de la Rimmel. Stau sprâncenele mele, ești murdar aici un pic, stau sprâncenele mele fix așa cum sunt, de dimineață, nu mișcă din loc, efectiv. Îl ador și îmi pare rău că l-am descoperit atât de târziu. A treia oară când filmez cadrul ăsta, pentru că nu mi se salvează videoclipul, nu știu din ce considerente, și pentru că mă tot lasă bateria, așa că o să vorbesc foarte repede, pentru că mai am 2%. Avem aici coletul de la Nala despre care vă vorbeam. În perioada 9-14 februarie ei vor avea o campanie de Valentine's Day, în care veți beneficia de 25% reducere pe site, folosind codul LOVE25. Dacă 25, nu 25, asta în condițiile în care sărbătoriți Valentine's Day, eu știind că este o sărbătoare profund importată, este o sărbătoare americană, însă vibe-ul zilei este foarte, foarte fain. Așa că dacă vă doriți să luați un cadou unei persoane iubite, aveți și reducerea aceasta. Ei mi-au trimis un colet aici și vi-l aduc și eu în atenția voastră. O spumă de baie pe bază de căpșuni. Un exfoliant pe bază de cafea strălucitor cu liliac, un șerbet de corp cu zmeură și vanilie, un deodorant cremă despre care știu că mi-ați spus că îl folosiți și că vă place destul de mult, nu neapărat varianta aceasta cu struguri roșii, dar alte variante, și o sare de baie efervescentă cu cireșe, iar nu în ultimul rând un produs pe care nu l-am mai folosit de la ei, un ulei de masaj detoxifiant cu ulei de grefe și ulei de lămâie. Eu o să vă mai aduc în atenție acest cod de reducere pe site, dar să știți că 9-14 februarie 25% reducere folosind LOVE25. Și mă duc să pun telefonul la încărcat pentru că mă lasă. Să mă arunc în cadă și vedem noi ce mai facem, cu ce ne mai auzim. Vedeți aici aparaturi, nebunii, skincare, spațiu de lucru, de dita mai vloggerul, am ce să zic. Glumesc, evident. Foarte, foarte greu crești pe YouTube. Apropo de dita mai vloggerul, foarte greu. Orice fac eu aici nu este atât de relevant pentru voi. Sau pentru ceilalți, că voi știu că sunteți drăguți și că mă urmăriți întotdeauna și îmi lăsați mesaje drăguțe. Pare că n-am gură. Da. Dacă cumva te uiți la acest videoclip și nu ai dat subscribe, poate că ai putea să o faci pentru că ți-aș fi tare, tare recunoscătoare. Este seara deja, nu ne-am mai auzit. Am făcut duș, mi-am făcut treburile prin casă, ce aveam de făcut. Și vreau să vă arăt minunea asta de cutiuță de la Sabon. Știți că vă spun despre ei de absolut fiecare dată. Stați așa un pic. Vă spun despre ei de absolut fiecare dată și tot de atâtea ori mă minunez pentru că au niște cutii extraordinare, să știți, le regăsiți în magazine și pe site, iar ei lansează acum Beauty Tea Ceremony. Este o
Gamă nouă. E minunată cutia asta. Vedeți că eu le țin întotdeauna la expoziție. Am scos scrubul de aici pentru că a curs, dar vi-l arăt și pe el imediat. Și avem aici Silky Body Cleanser din gama Mimosa Tea și Silky Body Milk. Acesta este un soi de gel de duș lăptos. Nu am mai folosit până acum de la Sabon și abia aștept să folosesc. Mirosul este absolut încântător, gingaș, diafan și feminin, asemeni ambalajelor, dar hai să luăm și că l-am pus aici. Ăsta este scrubul din aceeași gamă. Era așa, dar a curs puțin acolo. Da, cam asta aveam să vă arăt pe partea de produse cosmetice și o să întorc acum puțin camera să stăm puțin de vorbă pentru că ascult un podcast absolut revelator. N-am mai aprins toate luminile, umbrelele și ce mai folosesc eu pentru filmat, pentru că voiam să fie așa o atmosferă cozy de seară, pentru că este seara deja și ascult în cască, nu în acest moment, dar am început să ascult podcastul lui Mihai Morar, Fain și Simplu, care îmi place extrem de mult. Omul ăsta are o energie absolut minunată, abordarea lui metaforică de foarte multe ori îmi place foarte, foarte mult. Iar podcastul pe care îl are el îmi place de asemenea prin prisma subiectelor și prin prisma invitaților. Astăzi, la podcastul postat din această seară, este poartă denumirea de manual de autovindecare cu Nicolina Gheorghiță, dacă nu greșesc. Am ascultat 39 de minute din el și mi se pare absolut revelator. Vedeți acolo în spate că am uscat niște rufe pe calorifer și le-am pus în spate. Acolo e lenjeria ce urmează să o schimb mâine, deci dacă vedeți treburi prin spate, vă rog frumos să le ignorați, deși eu vă atrag atenția asupra lor de cele mai multe ori. Dar da, ascult podcastul ăsta și este absolut revelator. Vă recomand să-l ascultați dacă sunteți aplicați către partea asta de dezvoltare personală, de regăsire, de conștientizare. Aș vrea să intru mai mult în subiectul acesta, însă nu știu dacă vă place acest subiect. Apropo de subiectul ăsta, că tot vorbim despre ce mai citesc în ultima perioadă și am văzut că sunteți interesați de treaba aceasta, citesc Când corpul spune nu de Gabor Mate. Am ajuns la pagina 222 și vreau să vă spun că îmi place foarte mult. De asemenea, îmi permit să vă recomand să o citiți pentru că este o carte de asemenea revelatoare, aș putea spune, asta ca să înțelegem și să conștientizăm faptul că fiecare boală are câte un corespondent în modul nostru de a gândi, în traumele transgeneraționale și în traumele în bagajul nostru psihoemoțional. Mi se pare absolut fascinant și fabulos să studiez treaba asta și să înțeleg mai mult pe subiectul acesta. Tratează tot felul de boli. Deseori este chiar șocant pentru mine să descoper niște lucruri la care eu m-am gândit, dar pe care nu puteam să le verbalizez, poate. Vorbește foarte mult despre stres, despre stresul cronic și despre cum stresul, într-un moment sau altul al vieții noastre, se va manifesta într-un fel sau altul și nu foarte în avantajul nostru. De aceea eu vă tot spun în ultima perioadă că eu aici nu o să vă învăț vreodată să fiți egoiști, pentru că eu în primul rând nu sunt aici să vă învăț ceva, dar să conștientizați că fiecare emoție, fiecare trăire, fiecare gând, fiecare angoasă, orice, prin ce viața noastră are o amprentă de nestăvilit asupra sănătății noastre. Și trebuie să conștientizăm asta și cum vom conștientiza asta sau cum conștientizez eu mai degrabă treaba asta, citind. Aici îmi
reîncarc eu forțele și energia cărțile și studiul acestei nișe de dezvoltare personală și de autodezvoltare, în primul rând, și de a înțelege mai bine universul și cum funcționează toate lucrurile pe lumea asta, mă încarcă cu foarte multă energie. Dacă și vouă vă place subiectul acesta, să știți că aș fi tare recunoscătoare să-mi spuneți în comentarii, pentru că puteți să-mi propuneți de asemenea și subiecte, să vorbim mai mult pe acest subiect, pentru că partea asta de dezvoltare personală și de autocunoaștere îmi place teribil de mult. Asta pentru că am căutat și v-am tot spus că am căutat deseori să mă regăsesc, pentru că mi se părea că mă pierd pe drum. Încheiind acest subiect, cartea pe care o citesc acum se intitulează Când corpul spune nu costul stresului ascuns, de Gabor Mate, și vă recomand, citiți-o dacă abordați subiectul acesta. Ce vreau să vă mai arăt este că folosesc de vreo săptămână, o colegă de birou mi-a adus această mostră de cremă de la Gerovital. Hai că poate o vedeți mai bine. Hai mă, te rog eu frumos. Da, este de la Gerovital Derma Plus, cremă antirid emolientă. Am aplicat-o deja. Vedeți că tenul este luminos, dar nu este lucios deloc. Mi se pare fascinantă crema aceasta. Încercați-o. Eu am de gând să cumpăr și varianta full size, pentru că este minunată și mi se pare că a avut efect. Aici să știți că mi-am luat mustața cu benzi depilatoare pentru față și întotdeauna pățesc această treabă, mă înroșesc întotdeauna, dar îmi place teribil de mult, odihnește fața, ai aspectul ăla luminos, sănătos, o reală descoperire. Îi mulțumesc pe această cale din nou, deși i-am mulțumit și în momentul în care mi-a oferit-o, foarte faină este și uite, n-aș fi avut poate oportunitatea să o descoper altfel, pentru că am atâtea creme și atâtea produse că nu caut să cumpăr de fiecare dată altceva, dar asta este pe wishlist. Da, cred că cam acesta a fost videoclipul de astăzi, fete și băieți, dacă avem și băieți pe aici. Asta pentru că săptămâna aceasta a fost destul de aglomerată. Acum sâmbătă este ziua soțului meu și vin părinții la noi să sărbătorim ziua asta frumoasă, așa că să știți că duminică nu vom avea videoclip, pentru că o să fiu acolo cu ei și nu voi filma sub nicio formă, dar am zis că vineri trebuie neapărat să încropesc eu acolo ceva pentru fete, să fie un videoclip ușurel de vineri seara, așa de final de săptămână, să ne petrecem câteva minuțele împreună. Văd că mă uit în stânga, în dreapta, în ultimul timp, nici eu nu știu unde să mă uit în camera asta, pentru că vreau să mă văd și pe mine, vreau să mă uit și la voi, dar da, știu că voi îmi tolerați stângăciile astea, deși n-ar mai trebui să fie atât de justificate după 2 ani de YouTube. Apropo de acești 2 ani de YouTube, să știți că și YouTube-ul a fost pentru mine tot o formă de autocunoaștere și de regăsire și o formă de terapie, de dezvoltare, de autodezvoltare, de cum vreți voi să-i spuneți, pentru că mi-am înfrânt foarte multe frici pe care le aveam referitor la mine și referitor la cei din jurul meu și la părerea lor despre subiectul acesta. Mi se părea penibil, mi se părea ridicol, poate și prin prisma oamenilor din jurul meu, dar uite, prin faptul că eu sunt astăzi aici cu voi, mi-am spart foarte multe bariere și nu m-am mai gândit la ce ar putea gândi cei din jurul meu, pentru că nu trebuie să ne intereseze sub nicio formă. S-ar putea să ne îngrădim noi niște lucruri și calea noastră spre succes, gândindu-ne la ce părere au ceilalți. Atât timp cât nu-i lezezi în vreo formă, nu trebuie să te intereseze în vreo formă nici pe tine. Da, terminăm în această notă pozitivă acest videoclip, că nu se poate numi nici vlog, nu se poate numi nici haul, nu se poate numi nici videoclip static, nu știu, numiți-l voi cum vreți.
Dar, da, vă mulțumesc din nou că îmi sunteți alături aici de fiecare dată. Am rugămintea, dacă considerați, bineînțeles, apăsați butonul de subscribe, de like, de share, comentariu, ce vreți voi. Vă aștept și pe Instagram, așa cum vă spun de fiecare dată, și pe TikTok, să nu uitați că sunt și acolo, mai rar, dar sunt și acolo. Iar până data viitoare, vă pup și vă doresc toate cele bune!